În urmă cu ceva timp, Joey, de anime meu, a scos un videoclip intitulat Părerea mea sinceră despre Nightcore. A mea ca a lui, că a mea e în ăsta. Acum, înainte să continuăm, aș vrea să clarific din start două lucruri. În primul rând, da, într-o oarecare măsură, videoclipul ăsta e un videoclip de răspuns la cel pe care l-a postat el. Dar având în vedere că videoclipul are vreo 4 luni, nu mă aștept la prea mult feedback din partea aia. De asemenea, videoclipul ăsta o să aibă valoare individuală, așa că nu e neapărat necesar să vă uitați la videoclipul lui înainte să vă uitați la videoclipul meu. Dar dacă vreți, puteți, l-am lăsat în descriere, l-am și subtitlat pentru aceia care poate nu vorbesc engleză de bine. În al doilea rând, deși în videoclipul lui a zis că a încercat să dea o șansă genului, e destul de clar că părerea lui vine din partea cuiva care detestă genul. În partea cealaltă a spectrului mă aveți pe mine, care chiar dacă o să încerc să fiu pe cât se poate de imparțial, opinia mea tot vine din partea cuiva care apreciază genul. Nu-l iubesc la fel de tare pe cât îl urăște el, dar mă consider un fan. Acum, dacă nu știți ce e la un Nightcore, sunt puțin curios de cum dracu ați ajuns la videoclipul ăsta, dar permiteți-mi să vă pun la curent. Un Nightcore este un tip de remix în care tempoul piesei a fost accelerat, în general undeva la 20 și 30%, iar vocea interpretului a fost alterată și făcută să sune ceva mai subțire. De aici aceeași piesă, dar mai rapidă și cu voce ceva mai subțire. Aș putea de asemenea adăuga că în general vocea mai subțire e un rezultat al faptului că piesa e mai rapidă, dar trecem pe. Acum, dacă nu știți ce la un Nightcore, probabil nu sunteți nici conștient că între oamenii care ascultă Nightcore și oamenii care nu, există oarece animozitate. Similar cu situația între rockeri și maneliști. Sau rapperi și maneliști. Sau maneliști și maneliști. Iar părerea elitiștilor din aceste genuri este una destul de constantă, și anume că originalul este clar superior. Bă, dacă îți place piesa, ascultă dracu originalul și gata. Atitudine cu care personal n-am fost niciodată de acord. Dintr-un număr de motive. Dar ca să mă fac mai bine înțeles, haideți să facem un mic exercițiu mental. Luați o piesă. Orice piesă nu contează, dar preferabil una care să vă placă. Și scădeți tempoul cu undeva la 25%. Dacă sunteți pe YouTube, puteți face asta din setările din rotița din dreapta jos. Acum, vă rog să răspundeți la o întrebare. Este rezultatul mai bun decât original? Nu vă întreb dacă vă place mai mult decât originalul, pentru că asta e o chestie ce ține de gusturi și nu trebuie să vă motivați să răspuns. Ce vă întreb este dacă rezultatul este mai bun decât originalul, pentru că calitatea este o trăsătură obiectivă. Din experiență, știu că răspunsurile o să fie predominant, nu? Ați sezonat cu câțiva oameni care au răspuns da mai mult ca să încerce să-mi strice mie exercițiul mental și câțiva oameni foarte puțini care sunt indiferenți. În cazul în care sunteți de părere că noua versiune a piesei mai lentă este mai bună decât originalul sau sunteți indiferenți, nu prea pot să înțeleg ce ar putea avea cu Nightcore. Sunteți ok cu o versiune alternativă a unei piese, dar nu cu una mai rapidă? Iar în cazul în care sunteți de părere că versiunea originală este mai bună, felicitări, teoretic, tocmai ați făcut ce orice fan Nightcore face. Dintre două versiuni ale aceea piese, ales-o pe cea mai rapidă. Acum, cel mai probabil răspunsul vostru ar fi să adăugați că ați ales versiunea mai rapidă, pentru că este cea originală, subliniind că este tempoul pe care autorul l-a ales. Ceea ce ar fi un argument destul de bun. Dacă ne-ar face două greșeli logice, dintre care una majoră. În primul rând, să folosești faptul că ăla e tempoul pe care autorul l-a ales ca argument, înseamnă să presupui că dacă ar fi să-l întrebăm dacă piesa poate fi cântată mai repede sau nu, autorul ar fi clar împotrivă. Și de ce e asta o problemă? Pentru că, în general, tempoul pe partituri este definit destul de vag. Allegro, de exemplu, care este definit ca un timp destul de rapid, pornește de la 120 de bătăi pe minut și ajunge până la 156 de bătăi pe minut, conform Wikipedia, și 168 conform unor alte surse. Diferență destul de mare. De asemenea, să zici că ăla este tempoul pe care autorul l-a ales, înseamnă să ridici autorul și creația lui la un nivel înalt, la care deciziile lui nu pot fi contestate. Ceea ce este o greșeală majoră, pentru că este o formă de cenzură. Doar pentru că autorul a luat o decizie, asta nu înseamnă că este singura decizie bună care poate fi luată sau că este o decizie bună. Dar deja încep să mă bat de la subiect, așa că hai să ne întoarcem la videoclipul lui Joey. În videoclipul lui, după ce dă definiția completă a Nightcore-ului, care e ceva mai lungă, dar cred eu nu la fel de relevantă, începe o mică istorie a genului. Personal nu mă interesează atât de tare subiectul, așa că nu am stat să-i verific informațiile, deci nu le pot da mai departe și nici nu pot povesti din experiență pentru că eu am dat Nightcore relativ târziu. Dar dacă pe voi vă interesează subiectul, din nou aveți videoclipul lui în descriere, e subtitlat, puteți să mergeți să-l vedeți. După aceea vine un segment destul de lung în care ce încearcă el să facă este să invalideze Nightcore-ul ca gen muzical. Segment care sunt de acord, pentru că să zici Nightcore-ul gen muzical, e așa o leacă parcă te întinzi un pic, știi ce zic? Iar modul în care încearcă el să facă asta, prin a urma acest articol de pe Wikipedia și am verificat dacă Nightcore-ul poate fi încadrat la remix. Acum, el a luat fiecare punct pe rând, dar eu o să grupez câteva pentru că răspunsul e același. Un cântec poate fi remixat pentru o varietate de motive, pentru a fi adaptat pentru radio sau pentru cluburi. Aici eu și el suntem de acord că da, oarecum se încadrează, dar nu prea auzi Nightcore pe la radio sau prin cluburi, deci, nu, pola mea. Pentru a obține o versiune stereo sau surround. Conform definiției, Nightcore nu prea se ocupă cu chestia asta, deci punctele ăsta e așa oarecum pe lângă discuție. La fel cu câteva dintre punctele următoare ca să îmbunătățească fidelitatea unui cântec mai vechi pentru care masterul a fost pierdut, să îmbunătățească calitatea unui demo pentru a obține un produs profesionist și încă vreo două alte puncte. Sunt Nightcore-uri care fac asta, dar nu asta le face Nightcore, deci punctul ăsta e pur și simplu pe lângă discuție. Dar după aia avem
pentru a altera o piesă pe motive artistice. Aici argumentul lui a fost că să mărești tempo-ul unei piese cu 20% nu înseamnă artă. E mai mult o afirmație decât un argument, dar trecem peste. Iar aici nu mai suntem de acord, pentru că alterarea tempoului unei piese are un efect drastic asupra rezultatului. Un exemplu foarte bun aici ar fi piesa Cărtății Calm. Prima oară când am dat de piesa asta, am dat evident peste versiunea Nightcore, dar câteva luni mai târziu am dat și peste original când un prieten a ascultat prin clasă. Da, n-am recunoscut-o. În cazul ăsta, schimbarea tempoului a avut un efect atât de drastic asupra rezultatului, încât originalul și Nightcore-ul nu că sunt două piese diferite, sunt două piese de facturi diferite. Bine anunțat, evident, am două în descriere, dați-vă și voi cu părerea, dar personal cred că aici a avut un efect suficient de mare pentru a fi alterată pentru a face parte din anume gen muzical. Aici el a zis că s-ar încadra atâta timp cât consider Nightcore un gen muzical. Și la ce se referă prin asta e că Nightcore are un stil aparte a lui, dat în principal de alterarea vocii interpretului, care face să sune oarece inuman. Și atâta timp cât stilul ăla e ceva ce tu cauți, ceea ce în cazul meu este, atunci poți considera punctul ăsta valid. Dar am mai zis că se rezumă totuși la calitatea compoziției, zicând că el ar putea să ia o piesă de-a lui Eminem, să o întorcă cu totul de la cap la coadă, ceea ce s-ar încadra la un remix, dar asta nu înseamnă că rezultatul ar fi bun. Iar aici am eu ceva de adăugat, și anume că tehnica asta muzică chiar există. Îi zice reverență. Mai există de asemenea inversiune care face același lucru cu linia melodică numai că de sus în jos și reverența inversiunii care le folosește pe amândouă. Tehnici ce sunt folosite predominant numai când vine vorba de pasaje și să le folosești la o piesă întreagă ar fi destul de avantgardist. Dar având în vedere că în discuția asta s-au folosit deja replici gen calitate artistică, să-mi fie iertat. Să folosească din aceleași materiale pentru a permite cântecului să ajungă la o audiență diferită. Aici ce a spus el e că dacă Nightcore-urile de la muzica pop sunt ascultate de oameni care ascultă pop, atunci nu prea ajung la o audiență diferită. Iar cu punctul ăsta nu că nu sunt de acord, ci pur și simplu e greșit. Pentru că sunt multe cântece, da, în special pop, pe care nu le-aș asculta în versiunea originală, dar le ascult Nightcore. Deci, punctul ăsta e pur și simplu greșit. După aceea mai avem pentru a produce o versiune alternativă a aceluiași cântec și pentru a îmbunătăți cântecul din versiunea lui originală. În punctele astea am intrat deja mai devreme, pe larg, așa că nu mai are rost să intru în ele din nou. Și după ce și segmentul ăsta e gata, mai vine o parte nu la fel de bine structurată, în care ce face e să-și exprime câteva dintre părerile lui. În primul rând, compară Nightcore cu cover-ul, punând Nightcore într-o poziție de inferioritate, zicând că Nightcore nu a fost măcar atins de un om care să-și aducă raportul, insinuând asemenea că să faci un Nightcore e ceva ușor. Acum, asta fiind internetul, trebuie să ia câteva măsuri de precauție ca să previn o leacă pagubă, pentru că altfel o să regret. Vreau să țineți minte că tot ce urmează să zic vine din partea cuiva care e în a 12-lea an de școală de muzică, ok? Am făcut 6 ani de pian, am făcut 9 ani de violoncel și am fost mereu unul dintre primii la partea teoretică. Nu mă dau drept vreun profesionist, nu vreau să mă duc mai departe la conservator, doar nu am chef ca vreun băiat care a făcut 2 ani de pian în generală să-mi explice mie că stă treaba în comentarii. Ok? Da. Când vine vorba de a face un cover sau de a fi un cântăreț în general, oamenii tind să nu înțeleagă cum este munca cu adevărat distribuită. Cei mai ignoranți oameni nu o să vadă decât munca pe care tu o depui în momentul în care prestezi cu adevărat serviciu, adică partea în care cânti pe scenă. Oamenii mai puțin ignoranți totuși văd și munca pe care tu trebuie să o depui pentru a învăța acea piesă. Dar niciunul dintre ăștia nu vede partea cu adevărat grea, și anume partea în care tu trebuie să devii cântărețul care poate să învețe acea piesă. De unui profesionist 10 ore să înveți o piesă și unui amator 100. Tot profesionistul o să cânte mai bine. Când vine vorba de Nightcore, problema este similară, pentru că cei mai mulți oameni nu văd Nightcore-ul ca fiind ceva greu, pentru că așa cum și Joey a zis, nu sunt decât 3 click-uri într-un program audio. Ce oamenii ăștia însă nu reușesc să vadă este partea cu adevărat grea, și anume partea în care trebuie să iei niște decizii. În primul rând trebuie să hotărăști ce piesă folosești, pentru că contrar ceea ce oamenii de genul ăsta cred, nu din orice piesă poți să faci un Nightcore. Să luăm, spre exemplu, piesa Thunderstorm. Dacă încercați să căutați Nightcore-ul de la piesa asta, o să vedeți două tipare. O să vedeți postate de canale care sunt foarte mici, sau o să vedeți postate de canale care sunt relativ mari cu mult timp în urmă, pe când canalul era mic. De ce? Totuși, pentru că orice om care știe să facă un Nightcore știe că nu poți să scoți un Nightcore din Thunderstorm. Pur și simplu nu o să sune cum trebuie. După aceea trebuie să hotărăști asupra noului tempo și filtre pe care urmează să le folosești. Să luăm, spre exemplu, piesa Cocaine. Am găsit pe net undeva la două variante, dintre care una a făcut tempoul să sune mult mai bine, însă filtrele pe care le-a pus vocea au făcut-o să sune ca dracu, și o altă variantă care vocea suna chiar ok, însă tempoul lăsa de dorit. E foarte similar cu gătitul. Oricine poate să o facă. Nu e greu, dar nu toată lumea știe să o facă. Și ultimul lucru de care vreau să mă leg din videoclipul lui e faptul că Nightcore ar fi furt. Iar aici, da, chiar nu am nimic de comentat. Aș putea doar adăuga că personal îl pun în aceeași categorie cu cover. Dacă ai voie să faci un cover la o piesă, ar trebui să ai voie să faci un Nightcore. Ce nu înțeleg însă e că dacă tot e așa ușor să faci un Nightcore, de ce artiștii originali nu scot o versiune Nightcore oficială și gata? Așa cum se scot versiuni scurte și lungi oficiale aceeași piese, ar putea să scoată o versiune Nightcore oficială și ar rezolva problema în cea mai mare parte. Zic eu. Acum că am zis cam tot ce aveam de zis, hai să facem o scurtă recapitulare. E Nightcore-ul o formă mai rapidă a aceeași piese, ceva fundamental greșit? Absolut deloc. Este Nightcore-ul net inferior originalului?
Nu neapărat, asta ține mai mult de la caz la caz. Este Nightcrawler o formă de furt? Ei bine, asta rămâne discutat.